Bună ziua, eu sunt MyGame și azi vom juca Minecraft. Eu am început să fac o casă din lavă, mai corect spus. Și cred că mai încolo va veni și fratele meu și vor juca amândoi. Vom juca amândoi, dar dacă va veni și el, va fi interesant, dar speculos pentru mine. El e cam level, vreau să spun, chiar dacă mai mic ca mine. Și mă enervează la cui. Și după cum ați spus, vreau să-mi fac o casă de piatră. Nu și eu din piatră, din lavă. Sper că o să vă placă. Și sper tare să mă fie plăcut. Așa. Așa. Și așa. Opa. Acum vom face așa, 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 așa și așa, cred. Nu cred eu la... Sau voi vedea cum mă duc și să pun lava. Nu, mai întâi de tot trebuie de făcut așa. Eu să apar împrejur acasă. Dacă doriți și voi, faceți-vă și voi așa acasă. Eu cred că e tare bună și folositoare. Fiindcă dacă să vii vreuna peste de tace, poate să cadă în lavă și să piară. Și ce o să vă spun? Eu nu de mult am început să mă joc în lumea aceasta. Dar să mă începuți. Și eu ce zic, m-am luat cu totul cu vorba. Și... după cum ați văzut, lumea se numește, canalul meu se numește MyGame, fiindcă aici nu doar Minecraft mă voi juca, și mă voi juca și alte jocuri. Și sper că o să vă placă. Și sper că în episodul următor o să vin și o să miniez. Da, o să miniez. Hey. Și o să pun vreo muzică. Cred. Da, voi pune vreo muzică. Și până interesant. Și nu, aici nu trebuie. Așa. Nu duce. Eu care am uitat. Unde? Acolo ori încolo. Acolo. Așa. Oferă noastră. De el de ce ori voi dormi.
două mă voi duce aici și voi lua lava. Eu am început eu să fac în urmă. Da, uite. Da, acolo. Și acum fug. Am reușit. Hai, nu merge nimic aici. Da. Super. Ce departe. Așa este tot. Ce merge? Uitați. Așa, voi pune totul aici. Prima. Și tot ce am vrut să fac e să îmi fac casa. Și casa, nu termin casa, trebuie să plec să-mi aduc și lemn. Da, lemn pentru ca să fac ușa. Stai. Deci de asta. Uite aici. Așa. Voi lua lemnul. Iese mai repede. Uite așa. Trebuie să aștept un an până ce eu doar un lemn. Dacă știm că nu e una. Sau da. Sau nu. Sau poate. Sau nu. O să vedem. Так, o ușă. Doar să nu ardă ușa. Da? Asta e. Cum era? Să nu ardă ușa. Și uite așa, să pun ușa. Uite așa. Asta e, da. Și... He, ha, ha. He, prima dată. Nu. Ce fac proastă? Nu, e oaia. Acum mă duc și o să-mi iau patul. Ce acolo? Repede. Să moș. Uite
Așa, ce să fac mai departe? Da? Gata. Cred că mixul următor va fi spatele meu. Da, puteți. Puteți să uitați spatele meu. Toate procentele. Și cred că voi pune aici. Și aici se termină primul episod. La revedere!